văzut 1000 de inimi ce bat pentru ele, dar nu pentru mine. De când eram copil, lăsam gândul să zboare către stele căzătoare. Pe cerul meu tot ard cu vise și dorințe, timpul nu le poate stinge. În lumina lor eu am să caut mereu calea spre iubirea adevărată. Am văzut 1000 de inimi ce bat pentru ele, dar nu pentru mine. Doar a ta, una dintr-o mie, când bate o simt doar pentru mine.